Bine ați venit, dragilor din Zodia Fecioară, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru perioada cuprinsă între 3 și 9 august, îmi cer scuze. Așa că, dragii mei, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Fecioară, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, nu uitați, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Desigur, vreau să le mulțumesc din suflet tuturor celor care sunteți în permanență alături de mine și mă susțineți și îmi susțineți acest conținut prin intermediul like-urilor, mesajelor frumoase, gesturilor voastre de apreciere și, în general, așa, fiecare gând bun care vine din partea voastră. Așa că mii și mii de mulțumiri tuturor. Iar cei care sunteți aici poate pentru prima dată, vă urez bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu uitați să vă abonați, dragii mei. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Și acum, haideți să vedem care este energia voastră generală pentru această nouă săptămână de august. Care este energia, dragilor mei, din Fecioară în perioada 3 până pe 9 august? Energia generală, te rog, pentru dragii mei din Fecioară. Să vedem. Stați așa. Ia să vedem. Foarte, foarte multe. Lăsăm prima carte. Ia să vedem. Navigând printre stele. Urmează-ți cumva drumul, urmează-ți lumina. Dragilor, energia voastră, de fapt, ne vorbește de o ghidare interioară, de o încredere mult mai mare vis-a-vis de o anumită direcție. Cumva, chiar dacă nu vedeți voi lucrurile foarte clar, există vizibilitate redusă, să spunem așa, chiar dacă poate unii dintre voi nu aveți toate răspunsurile, aveți ceva în interiorul vostru care pur și simplu parcă vă cheamă, parcă vă conduce într-un mod corect. Tendința voastră pentru această săptămână e aceea ca voi să continuați, să urmați ceea ce vă atrage. Acolo unde simțiți voi că vă aduce un dram de bucurie, chiar dacă nu există o claritate totală. Pe de altă parte, este o săptămână în care nu trebuie neapărat doar să vă bazați pe logică, ci să luați în calcul și ceea ce vă spune sufletul vostru, intuiția voastră. Da? Chiar dacă, așa cum și insist acest lucru, nu vedeți tot drumul. Să alegeți acea direcție, acele lucruri care voi simțiți în interiorul vostru că vă face bine. Cam asta. E ca și cum ai naviga, tocmai de aceea avem și acest titlu, navigând cumva ghidat de către stele. Da? Navigând cumva pe ceea ce să iei în calcul și ceea ce simți tu. Acum nu toată lumea navigăm după stele, că nu suntem toți astronomi. Da? Deci, cam asta este energia. Și mai ales atunci când nu vedeți lucrurile foarte clar. Să vă lăsați totuși ghidați, cum am mai spus, nu doar de logică, ci și de ce vă spune intuiția și interiorul vostru. Cu siguranță vi s-a întâmplat de multe ori, și mie mi s-a întâmplat de-a lungul vieții, pur și simplu să nu vezi totul, dar să simți așa, băi, eu dacă fac asta, eu nu știu de ce, simt că o să-mi iasă bine. Așa cum de fiecare dată poate se întâmplă, câteodată, nu de fiecare dată, să simți, aici nu miroase mie bine. E aceeași senzație. Da? Doar că la poli opuși.
Haideți să vedem ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Fecioară în săptămâna 3 până pe 9 august, atât din punct de vedere profesional, financiar sau sentimental. Bun. Haideți să vedem. Și avem un 7 de cupe, avem un 2 de cupe, un 7 de monede, turnul și surpriza săptămânii. Ce singur e aici? E ceva care vă cam zguduie săptămâna asta. Haideți să vedem. Clarificăm 2-ul de cupe. Pentru dragii mei din Fecioară, săptămâna 3 până pe 9 august, clarificăm 2-ul de cupe, te rog. Clarificăm 7 de monede. 7 de monede. Să știți că este într-adevăr o săptămână care, cu foarte mici excepții, vă cam ține așa un pic în ceață. Clarificăm turnul, te rog. Nu a căzut. Da, într-adevăr, cei singuri, lucrurile sunt destul de un pic mai complicate, dar vedem acum. Turnul, te rog, clarificăm turnul. Clarificăm turnul, te rog. Nu cred așa ceva. E ca și cum nu vrea să-mi dezvăluie. Clarificăm turnul. Pentru dragii mei din Fecioară. Nu cred așa ceva. Deci, efectiv, parcă nu vrea să-mi spună. Deci, turnul se clarifică cu un alt turn. Interesantă lectură și provocatoare în același timp. Haideți să vedem surpriza săptămânii. Ia uite ce repede ești. Bun, dragii mei dragi, hai să o luăm cu începutul. Va fi o lectură interesantă. Pe partea profesională avem un 7 de cupe provenit de la un 8 de monede. Dragii mei, se pare că voi ați spus foarte multă energie, ați fost foarte elevi silitori, ca să zic așa. Ați învățat, v-ați perfecționat, ați avut o muncă constantă. Poate unii dintre voi chiar ați fost la o specializare, la o perfecționare, pe o anumită abilitate profesională, sau pur și simplu ați lucrat foarte mult și foarte concentrat. O muncă excesivă, aș spune, un perfecționist de multe ori poate dus la limită și foarte concentrați, așa cum vă place vouă. Tot acest efort, toată această muncă a dus la acest 7 de cupe. Despre ce credeți că îmi vorbește acest 7 de cupe decât despre foarte multe oferte sau multe opțiuni sau multe posibile proiecte, dar în care voi va fi foarte greu să alegeți ce e mai bun pentru voi. De ce? Pentru că nu toate ofertele, cum bine vedem aici, nu? În unele putem avea, uite, balauri, șerpi, dragoni, șoricei, nu toate sunt așa cum par a fi. Probabil că tocmai de aceea apare și această energie de a te lăsa totuși, bazează-te pe logică, stă în esența ta, dar în același timp cumva vezi și ce spune ție inima, sufletul, intuiția. Combină-le. Asta nu înseamnă că trebuie să alegi orbește. Dar este într-adevăr o energie care îți spune, știi, totuși fii atent și la ce simți tu în interiorul tău. Dacă simți că oferta asta pare că e prea frumoasă ca să fie și adevărată și îți apare cel mai mic indiciu că trebuie să verifici, fă-o. Da? Cam aici este de fapt energia. Ascultă-ți
partea asta internă. Pentru că, într-adevăr, oferte vin și voi ați muncit și ați demonstrat și poate ați mai dobândit vreo diplomă, vreo perfecționare, vreo, ce să eu, altceva. Îmi cer scuze că mai scot și în spaniolă, dar trăiesc între de 20 de ani, peste 20 de ani. Bun. Deci cam asta este treaba pe partea profesională. Pe partea bănuților avem un 2 de cupe de unde provine de la un paș de spate. Partea asta a bănuților, eu aș spune că voi ați abordat partea asta financiară sau o anumită situație financiară cu destul de multă curiozitate. Ați fost foarte active așa și ați tot căutat mereu modalități să câștigați bani. Că printr-o idee nouă, care uneori e posibil să fi fost chiar riscantă. Dar în felul ăsta voi ați învățat ce poate funcționa și ce nu. Pe de altă parte, poate alții dintre voi, din contră, v-ați riscat prea mult și poate n-ați avut un plan bine făcut. Da? Dar indiferent cum, toate acestea duc la acest 2 de cupe. Acest 2 de cupe vorbește de niște posibile beneficii financiare dintr-un anumit parteneriat sau dintr-o anumită colaborare. Adică, ce înseamnă asta? Că o anumită cantitate de bani se împarte. O parte vouă, o parte la o persoană sau de ce nu, poate chiar mai mult. E ceva ce voi ați făcut în comun, că e afacere mică, că ați avut voi o înțelegere cu niște prieteni sau cu niște asociați, da? Este o săptămână în care se împart resursele, dar nu oricum, ci în mod echitabil. Și dacă zodiile de aer vă spun ceva, Gemeni, Balanță sau Vărsător pe partea asta a banilor. Dacă vorbim de cei care sunteți într-un cuplu, într-o relație, avem un 7 de monede, de unde provine de la un paj de monede. Zodii, la fel ca și voi, de pământ, Taur, Fecioară sau Capricorn, poate vă spune ceva, dar, în principal, pe partea relației, acest paj de monede îmi vorbește de ideea asta de construcție practică. Cu ceva timp în urmă, posibil să vă fi făcut împreună un plan pentru viitor. Se pare că ați început deja să construiți ceva, că e o investiție sau pur și simplu o casă, nu știu, în ceva anume, sau pur și simplu ați început să construiți în stabilitatea propriei voastre relații. Totuși, clar îmi vorbește, e ca și cum începem din nou să reconstruim relația sau începem, dacă relația nu e de multă vreme, începeți să construiți împreună. Acum, 7 de monede, că de aici, de la acest paj, ajungem la acest 7 de monede, ce îmi spune? Că este relația voastră într-o etapă de stabilizare, de evaluare, ceea ce e un lucru bun până la urmă, pentru că vă gândiți împreună unde merge, ce nu merge, ce planuri puteți să faceți pe termen lung. Va fi o săptămână în care voi efectiv ceva veți vedea, da? Din ce ați construit voi până în acest moment. Pe de altă parte, unii dintre voi pot avea sentimentul că ceva stagnează cumva în relația voastră, există o anumită nerăbdare sau o posibilă frustrare vis-a-vis de o schimbare pe care voi o așteptați, dar să știți că ea nu vine repede. Deci dacă vă așteptați, dom'le, dar uite, am făcut și ce a spus ea sau el, mi-am dat silința, am încercat-o și pe aia și parcă nu vedeți mulțumire, să spunem, din partea celuilalt. Dar nu neapărat mulțumire să vină să spună, vai, da-ți mulțumesc că m-ai ajutat să spăl vasele. Nu, să îl vezi pe celălalt mulțumit, că apreciază gesturile tale. E încă de muncă. Asta nu înseamnă că rezultatele nu vor veni, dar apare acest soi de nerăbdare, nu pentru toată lumea, pentru cei care desigur rezonați cu aceste mesaje. Este o săptămână în care, știi, eu aștept, dar acum să vedem și cât timp aștept. Da? Apare această tendință de a fi
nerăbdător, nerăbdătoare. Asta nu înseamnă că ceva merge rău. Nu, nici pe departe. Poate că până la urmă este binevenit să, nu știu, e un interes foarte mare mai mult pe partea ori practică în relația voastră, ori pe partea asta a bănuților, a materialului, pentru că nu mi-apar cupe. Deci nu mi-apar cupe. Și e posibil să fie vorba de ceva ce a spus voi la comun și parcă nu mai apar rezultatele, dar știți cum e. Și fructele, ca să le poți consuma, trebuie să ai răbdare. Să dea frunza, să dea floarea, să se coacă fructul. Da? Bun. Și am ajuns la voi, dragilor, cei care sunteți singuri. La voi care turnul se clarifică tot printr-un turn. Dragii mei, de 2 ori turnul nu e deloc întâmplător. Și eu aș spune că schimbarea, situațiile pe care voi le-ați avut recent, arată o zdruncinare puternică, ceva foarte accentuat care a avut loc în viața voastră. Într-adevăr, ceva s-a dărâmat, posibil vreo relație veche, dar s-a dărâmat atât de rău încât nu mai există șansă nici măcar de reconstrucție, nici dacă se vrea. Acum, haideți să o împărțim. Mie nu-mi place să fiu fatalistă și de câte ori am câte o situație de genul ăsta, chiar nu vreau. Vreau să vă trezesc optimismul, curajul să mergeți înainte și niciodată să nu vă lăsați, indiferent cât ar fi de greu, atâta timp cât există 2 piciorușe, 2 mâini, vezi, auzi, te poți mișca, niciodată nu trebuie să vă lăsați. Și nu vă spun la întâmplare, credeți-mă. Aș putea scrie un roman din experiențele mele de viață, fără să mă laud și fără să îmi pierd modestia. Deci, dragii mei, poate să fie o convingere a voastră vis-a-vis de, nu știu, de ceva care parcă s-ar tot repeta de-a lungul vieții voastre. V-ați tot creat o speranță, poate vis-a-vis de cineva, ați tot așteptat sau ați crezut că dacă s-a stabilizat un pic, hai lasă că merge și așa, dar în realitate să știți că nu mai exista o fundație sănătoasă. E ceva ce voi, indiferent cât de mult v-ați încăpățâna, nu știu, hai să dau un exemplu, că este o relație, da? Și voi poate iubiți persoana respectivă. Dar posibil persoana să nu aibă aceleași sentimente vis-a-vis de voi. Nu vă luptați cu morile de vânt, pentru că mie această situație îmi vorbește pur și simplu de ideea aia că parcă tot eviți schimbarea asta. Și ea se tot repetă. Se tot repetă și la interval scurt de timp. Așa că ceva trebuia să se rupă, ceva trebuia să se clarifice, ceva trebuia să fie văzut fix așa cum era în realitate. Acum, eu nu o văd neapărat ca pe ceva sau numai ca pe ceva rău sau care nu este dur, nici pe departe. Dar este un moment important pentru voi, dragilor, care vă regăsiți cu aceste energii în care voi să vă dați seama brusc, de fapt, nu mai vreau acest tip de relație, nu mai vreau să accept aceleași lucruri. Vă dați seama, e ca o trezire, dar de-aia zguduită, în care îți dai seama, Dumnezeu, trebuie să schimb ceva fundamental, nu mai pot să mă lupt cu morile de vânt. Da? Asta nu înseamnă neapărat că urmează ceva rău. Poate să fie
nu știu, o surpriză puternică, o întâlnire neașteptată, reapariția cuiva, o veste sau o schimbare foarte rapidă, dar totuși eu tind să cred că accentul principal este pe dărâmarea acestei structuri vechi și nu neapărat pe apariția unei persoane. Că poate să fie, poate. Dar voi trebuie să vă rupeți de ceva vechi. Pentru că voi nu mai puteți construi iubirea, să spunem, pe aceleași baze ca înainte. Da? Este într-adevăr o energie foarte intensă, dar eliberatoare. Da? Cumva, efectiv, îți arată că ceea ce se dărâmă, de fapt, e exact ceea ce te ținea pe loc. Trebuie să-l vedeți și din perspectiva asta. Surpriza săptămânii vine cu 9 debute, de unde? De la un as de cupe. Interesant și aici. Dragilor, ținând cont că avem un as de cupe și în primă fază îmi iese în evidență partea asta emoțională, aș spune că e într-adevăr posibil o emoție nouă pe care deja o simți de ceva vreme, o deschidere așa sufletească, e un sentiment puternic, așa cum bine l-am văzut ceva în interiorul tău acolo, îți spune, îți transmite niște semnale, dar cum această energie ne trimite direct la noule debute, aici este diferența. Voi o să vă dați seama de un lucru important. Veți avea ocazia să vă dați seama de un lucru important. Și anume, da, simțiți emoție, simțiți ceva în interiorul vostru, dar sunteți mai atenți, sunteți un pic în defensivă, da? Vă deschideți, dar nu de tot, pentru că nu mai vreți să fiți răniți. Iar ca surpriză, eu o pot lega de, cum să spun eu, de o reacție a voastră mult mai prudentă, poate chiar și mai prudentă decât v-ați fi așteptat chiar voi. Da? Adică puteți simți ceva frumos, ceva bun, pozitiv în viața voastră, dar experiențele trecute vă fac să nu vă mai aruncați așa imediat. Așa că unii dintre voi chiar e posibil să puneți și niște limite, zic eu, destul de sănătoase. Așa că nu e rău, nu văd o energie rea. Haideți să vedem și care e mesajul îngerilor pentru voi, dragilor din Fecioară, săptămâna 3-9 august. Și ia uite ce ne spune. Rămâi atentă la semne. Da, este adevărat. Semnalele pe care le-ai primit deja provin din partea divinității, din partea universului, al cerului. Lăsăm fulgi sau pene, monezi sau alte semnale în drumul tău pentru a-ți aduce aminte că te iubim și că întotdeauna vom veghea pentru tine. Aici, eu aș mai interpreta-o, e foarte frumoasă partea asta spirituală, dar pentru cei care poate nu merg pe aceeași linie sau nu cu aceeași intensitate, eu aș spune că voi trebuie să fiți atenți în această săptămână la anumite lucruri care o să vă sară în ochi și care vă pot ajuta foarte mult să ieșiți din diferite situații care nu se întrevăd foarte clar. Nu știu, vedeți, sunt tot felul de numere care pot să-ți apară fără să le cauți, ore exacte, da? Căutați-le, că Google-ul e acolo pentru noi toți. Nu știu, dacă vedeți că, fără să vreți, vedeți un ceas, 11-11, 12-12, mă rog, orice altă oră, dar care vă sare de mai multe ori în ochi, sau numere care, fără să vrei, pur și simplu, parcă te cheamă să te uiți la ele,
Uitați-vă și chiar așa puteți să scrieți ce semnificație spirituală are cutare oră sau are cutare număr în mod repetat văzut. Da? Orice lucru, orice semn. Pentru că probabil vă va transmite cu siguranță un mesaj important pentru voi. Bun, dragii mei, cam aceasta a fost lectura pentru voi. Eu, desigur, vă mulțumesc tare mult că mi-ați fost alături și până data viitoare, când ne vom reîntâlni cu toții la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și să lăsați, desigur, ca pacea, credința, lumina și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.